Parlamentarii PSD Gorj au depus un amendament la proiectul de lege pentru aprobarea ordonanței de urgență a Guvernului pentru a veni în sprijinul complexului energetic Oltenia. Prin aceasta se solicită ca producătorii de energie electrică pe cărbune să nu mai fie obligați să cedeze 2% din cifra de afaceri realizată. Senatorul Florin Cârciumaru spune că alături de alți doi parlamentari gorjeni au depus amendamentul pentru a veni în sprijinul CEO, care și așa este sufocată de plata certificatelor de carbon. Da, este adevărat, alături de colegii mei parlamentari de Gorj, alături de domnul Iliza, de domnul Weber, la solicitarea sindicatelor, la solicitarea conducerii administrative a complexului, am considerat că este bine ca la ordonanța 114 să venim și noi cu un amendament din partea noastră pentru ca producătorii de energie pe bază de cărbune să nu plătească taxa de 2%. Acesta a recunoscut că nu este ușor ca taxa să dispară, însă deputații beneficiază de susținere la nivel înalt. Este ușor. Vom insista foarte mult alături de aliații noștri de la guvernare, pentru că ați văzut că cei de la ALDE au și ei inițiativă în acest sens. Suntem susținuți și de domnul ministru, de domnul secretar Ghișan. Sper ca împreună toți în echipă să rezolvăm această problemă foarte importantă pentru complexul energetic. Taxa de 2% pe cifra de afaceri este o povară în plus pentru care produc energie pe bază de cărbune, acestea fiind deja împovărate cu plata certificatelor de carbon. Aplicarea acesteia face să crească prețul energiei cu 4%. Astfel, energia produsă afară devine mai ieftină, iar regulile pieței o impun la vânzare. În condițiile date, România importă masiv energie electrică.